Cam așa este între clădiri. Puii sunt vii de desubt, iar deasupra sunt în fază finală. Cum reușesc eu acum să mai mănânc ceva de aici în zonă? Priviți și voi ce e în față. Porcii mănâncă din gunoaie. Ne-am pierdut în acest labirint. Prieteni, bine ați venit în Mumbai. Acest râu din fața mea, care este sufocat de plastic și gunoaie. Aici există o mare problemă când vine vorba de copii, de dispariții, răpiri. Aproximativ 2250 de oameni și-au pierdut viața, traversează ilegal, cum face și acest domn, hainele la uscat pe unde apucă, pe aceste scutere prăfuite. Aici doamna are bucătăria, are și patul, dar tânărul din dreapta mea are iPhone 17. Faza e că dacă cineva ți-a luat mașina și ți-a adus-o aici, în câteva ore ea nu mai există. Nu ai vrea să ai apartamentul aici. Aceste produse sunt scoase într-un mod mai neortodox din fabrică. Am dat fără să vreau peste această zonă, o zonă sensibilă, pentru că acolo e... Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în Mumbai, dragi prieteni. Ne continuăm aventura prin India, nu aveam cum să sărim, să trecem peste acest oraș. În vlogul de astăzi explorăm atât cât se poate. Un oraș diferit față de ce am văzut până acum în această țară, un megapolis unde în aceeași zi poți să treci de la clădiri foarte scumpe și zone de business la străduțe înguste, piețe haotice și cartiere unde viața este foarte grea. Cam așa arată o mașină de poliție cu gratii la geamuri. Mergem către gară, este chiar în apropierea hotelului nostru, pentru că v-am spus, luăm orașul la pas, o să mergem către partea de sud a orașului, acolo ar fi zona mai importantă, mai plăcută, dacă vreți. Cred că am ajuns, nu știu exact dacă este gară sau metrou de suprafață, pentru că trenurile trec din 5 în 5 minute. Avem hotelul cu vedere. Vedem de unde cumpărăm bilete. O să mergem undeva la 20 de minute. Vreau să vedem și o spălătorie. Cred că este cea mai mare spălătorie în aer liber din lume, așa că nu vreau să o ratăm. În această zonă avem apă potabilă, rece. L-am găsit și pe Laurențiu. Să știți că sunt plăcut surprins. Cred că este zona din India care îmi place cel mai mult până acum. Mumbai este diferit, cel puțin la prima vedere. Încă nu am avut timp să explorăm cum trebuie. Vedem dacă o să mențin părerea până la finalul vlogului, dar este mai curat, nu? Mai curat, oamenii sunt diferiți, mai curați. Înainte de a lua trenul vreau să vă vorbesc despre un lucru, pentru că văd aceste poze, afișe de fapt, peste tot. Aici există o mare problemă când vine vorba de copii, de dispariții, răpiri, spuneți-le cum vreți. Văd peste tot imagini cu persoane dispărute, cu minori dispăruți, mai bine zis. Știu că este un subiect sensibil, greu, dar nu pot să nu vorbesc și despre asta, mai ales când văd poze peste tot. Vreau să fie clar din start, vorbim de copii raportați dispăruți, nu sunt vorbe aruncate aiurea. În Mumbai, presa a scris recent că între iunie și decembrie 145 de minori au fost raportați dispăruți, dintre care 93 de fete, iar într-o altă perioadă relativ scurtă, noiembrie-decembrie, 82 de fete au dispărut. Mumbai este și orașul în care copiii dispar pur și simplu. Rapoartele oficiale arată că în acest oraș există o problemă reală cu disparițiile de minori. Numai în 2025, în primele 10 luni ale anului, s-au înregistrat peste 1200 de cazuri pe categoria fetelor minore, iar conform statisticilor poliției din Mumbai, din ianuarie până în octombrie au fost înregistrate în total 5886 de infracțiuni legate de femei, dintre care, spun ei, aproape 90% au fost soluționate. De aici va trebui să cumpărăm bilete, acesta nu merge, dar din păcate nu avem cum plăti, nu primește cash, va trebui să scanăm acest QR cod, așa că va trebui să ne descărcăm aplicația. Haideți că am găsit până la urmă, va trebui să urcăm platforma numărul 4, 20 de rupii pentru 2 persoane, undeva la 28 de minute ne arată de mers cu trenul. 20 de rupii sunt puțin sub 20 de cenți. Vedeți cum trăiesc oamenii pe acolo. Că tot vă spuneam, avem și zgârienuri, avem și zone sărace. A sosit, este mai mult metrou, vine la 3-4 minute.
am plecat la drum. Arată mult mai bine față de trenul cu care am mers în Rajasthan. Inițial mă gândeam că nu sunt uși, v-am spus de la hotel, vedem aceste trenuri, păreau că nu au uși, dar au, doar că sunt blocate, sunt deschise. Cam așa se circulă în Mumbai, cred că aproape în toată India. Pare frumos la prima vedere să circuli, așa, doar că este foarte, foarte periculos. Motiv pentru care în această țară, în acest oraș, au loc foarte multe accidente, extrem de multe accidente. Bine mers. Pentru oraș aceste trenuri sunt mijlocul de transport principal, aș putea spune, pentru că fără ele nu se mișcă nimic în oraș, iar în fiecare zi cu aceste trenuri circulă milioane de oameni. Estimările spun că ar fi undeva între 5 și 6 milioane de oameni. Mamă, ce fel miroase! Am trecut pe lângă un lac, un râu, mai mult o canalizare. Ca o curiozitate, primul tren de pasageri din India a plecat chiar de aici, din Mumbai, spre Thane în aprilie, pe 16 aprilie 1853. Vorbim de o istorie, de un oraș cu o istorie foarte veche a trenurilor. Dar v-am zis, odată cu acest sistem vine și partea urâtă. Aici mă refer la uși, pentru că sunt deschise și nu numai, pentru că Ministerul Transporturilor a dat o cifră care spune foarte multe. Aproximativ 2250 de oameni și-au pierdut viața pe această rețea de trenuri suburbane din Mumbai. Acest lucru s-a întâmplat în decursul unui singur an. Într-un an de zile, peste 2250 de persoane și-au pierdut viața. Foarte multe au căzut de aici pentru că în orele de vârf este aglomerat, este supraaglomerat. Oamenii cad între trenuri, traversează ilegal, cum face și acest domn. Am văzut chiar și pe peron, oamenii nu mai urcă acele trepte pentru a traversa, sar direct și cei mai mulți își pierd viața în urma acestor acțiuni, traversări ilegale de cale ferată. Pe lângă toate astea, în momentul în care scoți capul pe ușă, așa cum o fac eu acum, foarte mulți se lovesc de stâlpii dintre calea ferată, dintre șine. Avem și un domn, o doamnă care binecuvintează lumea, vrea bani la schimb. Hai că n-ai scăpat. आपका कंट्री का 1 रुपया दे दो। Ai văzut, a zis că nu e gratis binecuvântarea. Oamenii coboară din mers. Nu au răbdare. De ce ai face asta? Nu știu. Gata, a fost frumos, interesant. 1 leu pentru 2 persoane, 7 stații, undeva la 28 de minute. Avem și zgârienori, așa cum vă spuneam. Cred că pe partea cealaltă văd foarte multe haine puse la uscat. Încerc să înțeleg în ce direcție mergem. Cam așa arată o stație. Am ajuns la Dobighat, spălătoria în aer liber din Mumbai. Funcționează încă din perioada în care acest oraș se numea Mumbai. A fost construit în 1890. Este cunoscută ca fiind cea mai mare spălătorie în aer liber din lume. Văd că au construit un loc special pentru turiști aici. Mulți care vând suveniruri, foarte mulți copii care vând. Măcar aici miroase frumos, miroase detergent. Așa că nu vorbim de o spălătorie mică de cartier, ci un întreg sistem care spală pentru un oraș uriaș. Avem și zgârienori acolo în spate. Ce vedeți acolo jos sunt rânduri întregi de bazine din beton. Unele surse spun că ar fi peste 700, dar da, o să coborâm, încercăm să coborâm pentru a explora mai bine locul. Sunt care spun că sunt peste 730 și se spală absolut orice în această zonă. Foarte mulți turiști. Vedem ce se întâmplă, explorăm mai îndeaproape. În astfel de locuri, din experiență proprie, vă spun că vor fi persoane care ne vor aborda pentru a ne prezenta locul, ne vor spune că nu avem voie să mergem pe aici, să filmăm pe aici. Acum vedem ce se întâmplă. Uiți instalația de gaz, se chituiește mașina. Aici hainele se usucă, aici se sapă, se lucrează, așa că se prăfuiesc la loc. No, I'm just walking. Will you shut down the camera? We have some rules for the visitors, sir.
I'm just walking. Whatever, sir, we have some rules I am explaining you. So we are the local people from here. Okay. You shut down your camera first, then you can start the camera when you walk inside. We have But some- if I don't want a tour, just want to... you have to see from a free, on the But free. also here it's free. You take down, I am saying you, I am Why? complaining you. Why? If you don't have anything to hide, why you're afraid of the No camera? problem. You go to the office, take a straight, take a left. There is the office. You go and talk to them. Take the permission from the office. Here it's free because I know it's not the first I'm time. not asking for you money. You go and take the Permission for what? permission for making visit and I making know I videos don't want to inside. make video inside. Making I want whatever, to sir, walk. you haven't the- This one will be in my So pocket. you go and take there. Go and show them. Okay. Go and show them. Exact ce vă spuneam, peste tot se întâmplă așa, nu te lasă să intri decât dacă ai un tur. Sunt curios să văd unde există acest birou, unde cumperi bilet pentru a intra. Acum să știți că dacă veniți aici nu trebuie să ascultați ce să vă spun domnii de la intrare. Eu am intrat, nu am intrat pe acolo, am mers pe o altă rută, sunt mai multe căi de acces, intri fără probleme. Iar aici, da, toată lumea vrea să-ți prezinte locul și acest domn are aproape că nu are o mână. O să-l lăsăm să ne explice, dar poți să vii aici fără probleme. 2 km ne spune că are locul. Cei de la intrare le cereau 20.000 de rupii. Domnul a zis că 400 pentru el e suficient. Aici... Ironing session. Ia. 7 kilogram. Ah, de tot. Fierul de călcat are 7 kg, ne working spune. fast. 1 minute, one piece. Since it comes up, right? It's heavy? Oh, it's heavy. Yeah. Vezi cât e de greu? Da? Yeah, 1 minute, one piece. Mașinile de New uscat technology, folosesc gas, yeah. gaz. Ne spune că e tehnologie nouă. Tehnologie nouă pentru ei, cred, dar nu... El le spune că 80% din haine sunt uscate la soare și 20% cu ajutorul acestor mașinării. O tehnologie Sun-drive, yeah. foarte veche, fără cârlige. Ce-i drept, este pentru prima dată când văd așa, sistemul acesta de prindere. Se lucrează mult mai rapid. Este mai rapid așa, fără cârlige. Foarte mulți copii care lucrează. Toate sunt numerotate, nu se pierde nimic. Și aici sunt foarte multe persoane care calcă hainele. Peste tot se folosesc mașini de spălat. Adică nu știu dacă se mai spală ceva la mână în ziua de astăzi. Cred că a rămas doar marketingul. Aici sunt puse la înmoi. But today nobody wash by hand? Small people lunch time. Foarte This morning busy time. Ne spune că oamenii sunt la masă acum și ăsta este motivul pentru care nu mai spală nimeni la mână. Interesant este că cei care calcă n-au mers la masă și aici se spală, mașina merge. Nu că ar fi ceva rău, pentru că decât să te chinui să speli la mână, mai bine folosești aceste mașini de spălat. Tot Mumbaiul spală aici. În general, treaba merge cam așa. Hainele sunt adunate din mai multe zone ale orașului, ajung aici, sunt sortate pe clienți, pe tipuri, apoi se înmoaie, după aceea se freacă de acele pietre, se bat de piatră, se lovesc de acele pietre până când mizeria iese. Am ajuns pe acoperiș. Aici are loc, hello, sortarea, cred că. Vedeți cum se vede, dragi prieteni. E un loc unic în lume, trebuie să recunosc. Merită să veniți, să vă plimbați pe aici. Doar că nu trebuie să le dați bani celor de la intrare, să dați 20 de euro sau 10 euro cât să vă ceară ei, pentru că să negociați. Puțin cam șubred, totul este alb, curat. Ne-am pierdut în acest labirint. Prieteni, bine ați venit în Mumbai. Aici nu-mi place, este mizerie, nu a spălat bine. Trebuie a lovită mai mult de piatră. Andreea, pe unde ești? Ai grijă pe unde calci să nu ajungem jos. Ideea e că de fiecare dată se întâmplă același lucru. Când intrați în interiorul acestor locuri, obiective turistice să le spunem, găsiți oameni mult mai de treabă care nu încearcă să profite de voi. Acum domnul nu lasă pe nimeni să ne povestească, e frică că ne fură altcineva. La fiecare casă oamenii au un astfel de loc. Da, nu știu dacă mai spală. Cred că apa de aici este folosită ca bazin. Apa de aici este trasă în mașina de spălat. Avem și uscătoare mai mari. Cred că cel mult în unele locuri sunt puse la înmoi hainele în aceste bazine și cam atât. Domnul doarme, în altul se spală foarte bine. Domnul are mâna stângă pur și simplu ruptă. E de aici, de la cot.
Ca amploare, aici se spune că se spală peste 100.000 de haine pe zi și se lucrează în general până la 18-20 de ore pe zi. Ar fi undeva la 7.000 sau peste 7.000 de oameni care lucrează în această zonă. Am găsit un domn care spală sau le limpezește, mai bine zis, le clătește, cum vreți să-i spuneți. Ne așteptam să vedem mai multe femei, dar văd, cred că 80%, 85% dintre persoanele care lucrează aici sunt bărbați. Dar toate aceste posturi de lucru sunt abandonate. Ca bani, aceste spălătorii, pentru că sunt mai multe din zona aceasta, generează între 9 și 10 milioane de euro pe an. Aici avem apa colorată, în această parte avem haine colorate. This is close. This way? Yeah, this way. Apropo de acești zgârienori pe care îi vedeți în imagine, se vorbește de ani buni ca această zonă să fie refăcută. Unii sunt de acord, alții se tem că după modernizare nu va mai arăta atât de autentic, nu va mai arăta spălătoria de astăzi, adobigat, și își va pierde din autenticitate, dacă vreți. Hello! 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 How are you? Chocolate? We don't have chocolate. Locul este într-o zonă foarte bună din Mumbai, iar când terenul este scump, apare mereu suspiciunea că interesul real nu e locul în sine, ci terenul. Haideți să-i dăm ceva domnului. Nice. Hai, mă! No problem, no problem. Hai, dă mână! No problem. Okay. 2%, sir. But I don't have much. I don't have. Okay, thank you. Thank you so Thank much. you, man. Thank you. Thank you so much. Thank you. Priviți, ciorile au venit să mănânce carnea. Acum au venit bișnițarii de afară să-l certe. De ce? Da. Domnul a încercat să ne ceră mai mult. De fapt ne-a cerut mai mult, că a zis că suntem două persoane. I-am mai dat ceva, dar mi-a cerut 400, i-am dat vreo 700 de fapt. I-am dat pentru că merită și când îi vezi, nu vrei. Adică nu poți negocia cu ei. Îi vezi pe cei care au nevoie cu adevărat de bani și îi vezi și pe cei care fac bișniță din asta, profită de turiști. Adică și cei de la intrare, dacă ar fi fost sincer de prima dată, aș fi negociat cu ei, i-aș fi plătit și aș fi văzut același lucru. Dar în momentul în care tu îmi spui că trebuie să plătești, cumperi bilet, mergi acolo să cumperi bilet, nu există niciun loc unde să plătești, totul este gratuit. Adică și în momentul de față noi am fi putut să-l ignorăm pe acel domn și să mergem mai departe, dar să știți că o persoană din interior te ajută, chiar dacă nu te interesează atât de mult, să spunem, ceea ce îți explică, pentru că tu știi cum funcționează, ai informațiile necesare, dar te ajută, pentru că, spre exemplu, acolo pe acoperiș, noi nu cred că am fi intrat, pentru că nu aș fi vrut să deranjez, pur și simplu intram prin casa oamenilor. Acum, hai să mergem puțin sus, aceleași persoane care se activează în momentul în care ajungem aici. Da, cam așa arată spălătoria. Bazinele cu apă și apă murdară sunt doar aici unde văd toți turiștii, unde au creat acest punct de observare, pentru că în rest, în interior, ați văzut apa curată și nici vorbă de spălat la mână. Ideea e că ne aflăm într-o zonă extrem de bună a orașului. Cred că una dintre cele mai bune zone, iar oamenii vor să construiască zgârienori și aici. Cred că vor reuși într-un final. Problema, ca de obicei, ce faci cu toți acești oameni, cu toate aceste persoane? Mumbai până acum un oraș mult mai curat. Cred că cel mai curat din India, pe care l-am văzut noi. Avem 2 săptămâni jumate. Facem aproape 3 săptămâni. Cred că e prea mult, adică pentru un prim impact cu India, 3 săptămâni este Asta prea mult în iunie. puțin cam mult, chiar și pentru noi. Ar fi trebuit să mai mergem într-o țară, după care să revenim în India, să schimbăm puțin peisajul, pentru că viza pe care o avem ne permite acest lucru, ne permite să ieșim și să revenim în decursul a 30 de zile. Haideți că am dat peste o zonă care arată de Doamne ferește. De fapt, m-am apropiat foarte mult de slam. Priviți și voi ce e în față. Porcii mănâncă din gunoaie. Este ireal. Priviți cum trăiesc aceste persoane acolo jos. Iar aici avem purcelușii, foarte mulți copii
Oamenii și-au pus lucrurile la uscat pe calea ferată, adică trenul trece pe deasupra lor. Am văzut foarte multe astfel de locuri, dar de fiecare dată când văd așa ceva, mi se face pielea de găină. În spate, vechile barăci au fost demolate și se reconstruiește, se ridică zgârienuri. Se lucrează foarte mult în această zonă. Toate aceste case sunt formate din 2 camere, din câte îmi dau seama. Deasupra oamenii locuiesc, iar la parter au mica afacere. Avem până și un hotel. Nu știu dacă m-aș caza aici, pentru că deasupra e pur și simplu o baracă. În această zonă se reciclează cartonul. Am spus, se lucrează peste tot. Oamenii aceștia lucrează la foc automat. E diferit față de ce am văzut prin alte locuri. Suntem în cea mai mare mahala din Asia. Aproximativ 1 milion de oameni locuiesc aici în 2 km pătrați, dacă vă vine să credeți. Iar condițiile sunt, de Doamne ferește, condiții inumane. Mizeria aia brusc a devenit cea mai mică problemă. Toate aceste construcții stau să cadă, deci că acum o să cadă pe tine. Restaurante, ateliere, chiar și pe aici. Roase, Aici, vedeți, în dreapta sunt toți străzi, priviți locuințele. Pur și simplu, rămâi fără cuvinte. Aici se face pâinea. Să știți că ne aflăm într-o zonă foarte valoroasă din Mumbai, iar acest cartier a fost format în timp, fără un plan urbanistic, fără acte complete pentru foarte multe dintre locuințe. Foarte multe au apărut treptat și abuziv. Se reciclează aproape orice. O foarte bună parte din gunoiul orașului ajunge aici. Capra a urcat la etaj. Aici este ghena de gunoi. Foarte mulți copii. Și aici miroasea pâine. Știți că aceasta este o muncă care aduce foarte mulți bani, dar nu pentru cei ce lucrează, pentru cei ce fac munca grea, munca de jos, mai bine zis, pentru că acest gunoi este sortat bucată cu bucată, cu mâinile goale. Deja m-am obișnuit ca oamenii să prepare mâncarea chiar lângă aceste gunoaie. Aici sortezi gunoiul, aici prepari mâncarea, tot aici mănânci. Vedeți câte materiale. De fapt, sunt haine care au fost făcute bucăți, tăiate, pentru că tot gunoiul, toate aceste resturi, după ce au fost sortate, sunt trimise în altă parte pentru a fi prelucrate. Mulți spun să vii cu un ghid aici pentru că este extrem de periculos, dar așa funcționează agențiile de turism. Pentru că, da, se organizează tururi, dacă vă vine să credeți. Oamenii aduc turiștii în aceste locuri, le arată doar frumosul, între ghilimele, dacă există o parte frumoasă. Merg mai mult prin ateliere și încearcă să promoveze partea frumoasă, cum este și corect, pentru că de ce ai promova partea urâtă, doar că și această latură mai puțin plăcută sunt de părere că trebuie arătată. În caz contrar, dacă neglijăm anumite lucruri, se ajunge aici. Spre exemplu, acest râu din fața mea, care este sufocat de plastic și gunoaie. Pe deasupra trece o autostradă modernă. Cred că am ajuns la capăt de linie. De fapt, nu. Pot merge de-a lungul apei. Priviți această imagine, fără cuvinte. Iar acolo, în depărtare, avem partea modernă a orașului. Să știți că se vorbește de ani de zile de proiecte mari de reconstrucție, dar mereu apar întrebări: cine primește locuința, cine nu, unde vor fi mutate toate aceste persoane și ce se întâmplă cu munca lor. Este extrem de complicat pentru că, după cum v-am spus mai devreme, vorbim de aproximativ 1 milion de persoane, ca de fiecare dată localnicii spun că este în siguranță, că este sigur, poți să te plimbi. Cei care îți vând tururi spun fix contrariul. Oare de ce? Priviți și voi, priviți și vă minunați. Oamenii locuiesc pe aici, stânga-dreapta, ateliere. Acolo ajungem în strada de unde tocmai am venit. Dar tânărul din dreapta mea are iPhone 17 Pro Max. Da? Am spus, aici se fac milioane de euro. Milioane. Reciclarea este o treabă murdară, dar extrem de bănoasă. În această zonă avem cartonul. Vreau să vedeți ceva. Am urcat pe această pasarelă pentru a filma, pentru că de jos nu aveam cum. Acolo în față, un domn are o baracă și face agricultură, are de toate. Vedeți ce frumusețe. Pe partea dreaptă este zona pe care ați văzut-o mai devreme, iar în depărtare avem zgârienorii. Printre
poluare, se văd puțin. Voiam să vedeți că oamenii chiar muncesc în această zonă. Bine, prin toate zonele oamenii muncesc, dar aici parcă iese mai mult în evidență, cu toate că este o mahala, o zonă de reciclare, sunt foarte multe gunoaie, să știți că nu este atât de rău pe cât mă așteptam. Am văzut mult mai rău, adică orașul gunoaielor pe care l-am vizitat, cel din Egipt, este groaznic. Acolo mizeria este la un alt nivel. Cred că acela este cel mai mizerabil loc de pe fața pământului vizitat de mine. Poate sunt prin Africa, încă nu am ajuns să le văd. Cu acel loc, Egiptul a urcat pe primul loc, după care ar fi Mahalaua din Jakarta, ca mai apoi să fie India cu această mahala, chiar dacă aceasta este cea mai mare mahala din Asia, dar nu este atât de rău, adică nu ți se face scârbă, adică nu peste tot. Sunt locuri, cum a fost râul de mai devreme, apa de mai devreme, unde da, mirosul era ceva rău, dar sunt și zone unde poți să mergi fără probleme. Un alt lucru pe care l-am observat, dacă e să comparăm cu celelalte locuri de acest gen, aici oamenii nu cer bani, nu mi-a cerut nimeni, nici măcar un leu între ghilimele, cu toate că trăiesc în aceste condiții. În Egipt era de groază, toată lumea cerea bani, adică nu te lăsa nimeni să mergi cu camera, să filmezi, chiar dacă filmezi doar cu telefonul acolo, nu te lăsa, voiau bani, toți voiau bani. Aici nimeni, o altă străduță extrem de îngustă, o mare problemă, o problemă reală, dacă pot să o numesc așa pentru aceste persoane, sunt persoanele de la cadastru, pentru că vin să facă poze, vin să măsoare aceste zone. Pentru localnici, prezența acestor persoane este un semn că începe partea dură. Pe baza datelor strânse se decide cine primește locuință în noul proiect și cine este considerat, cine rămâne pe din afară, iar aici se rupe filmul, pentru că foarte multe persoane fie nu au acte complete, fie stau cu chirie, fie au spațiul și casa amestecate, atelier plus zona de locuit, fie au actele pe numele al cuiva sau astfel de istorii complicate. Începe coșmarul pentru ei. No. Give it. Take it. Mai. Ok. Exact ce vă spuneam mai devreme, oamenii extraordinari mi-au oferit o sticlă cu apă rece, nu au acceptat bani, am lăsat până la urmă fără să vad acolo pe acea măsuță, dar gestul este de nedescris, din puținul lor îți oferă și ție. Până acum am reușit să mă înțeleg cu aproape toată lumea, pentru că ei folosesc foarte multe cuvinte în limba engleză, v-am spus și în vlogurile trecute, au foarte multe limbi care diferă foarte mult de la o regiune la alta, motiv pentru care folosesc aceste cuvinte de legătură, dacă vreți, pentru a reuși să comunice între ei. Am ajuns într-o zonă unde se lucrează, ușor oamenii sunt dați afară, cu sau fără voia lor, nu prea ai ce să faci. Și aici au capre și găini peste tot, pentru lapte și carne. Păcat că nu au unde să arunce această mizerie. Bine, acum să fie vorba între noi, cred că și dacă aveau, tot așa o vedeam. Am tot spus-o, este mult de muncă când vine vorba de sistemul educațional. Educația lasă de dorit. Priviți ce fel arată această zonă. Aruncăm o privire aici, după care mergem mai departe. Cred că este suficient. Dacă vreți să vedeți mai mult conținut cu mahalale, o să vă las linkul în descriere pentru vlogurile din Egipt și Jakarta, pentru că acolo am filmat un vlog exclusiv cu mahalaua de acolo. Mahalalele se pregătesc de Crăciun. În momentul în care filmez este Crăciunul, de fapt este ajunul Crăciunului. Voi o să vedeți vlogul acesta, cred că în luna ianuarie, pentru că am filmat puțin în avans. O să avem și noi o săptămână sau două libere în perioada sărbătorilor. O să vă țin la curent pe Instagram. Aici problema este ceva mai mare cu gunoiul, pentru că, vă dați seama, sunt sute mii de apartamente. Tot gunoiul ajunge în această zonă, unde este, de Doamne ferește, nu o să mai merg. Doar că unele construcții sunt extrem de înguste. Adică sunt sigur că acele apartamente nu sunt mari. Și aici se lucrează, se reciclează, se sortează.
este curățenie. Puteți să spuneți ce vreți. Știu că India este considerată o țară murdară, în mare parte așa este, sunt unele zone unde e de groază. Aici unde mă așteptam mai puțin să găsesc curățenie, este curățenie, cu excepția acestor zone, pentru că acolo era să facem accident. Pline de viață aceste locuri. Era să am mâncare. Încă nu am încercat mâncare stradală. A trebuit să căutăm un ATM, pentru că și pe aici cash-ul este bază. Avem rodii peste tot, rodii și portocale. Zic că domnul din spatele meu are claxon, nu doar mașinile, nu doar scuterele. A trebuit să luăm un taxi, un tuk-tuk aș prefera, pentru a merge în următoarea zonă, care este la 20 de minute de mers taxiul. Cam așa arată clădirile prin această zonă, zgârie nori. Nu reușim să scăpăm de claxone, foarte multe magazine de colț, unde găsești ce vrei și ce nu vrei. Cred că până la urmă o să mergem pe jos, până la celebra piață, pentru că dacă e să luăm un taxi, de aici facem 35-38 de minute, conform Google Maps, iar pe jos 25-30. Ca de obicei, cea mai rapidă variantă este să o luăm la pas. Iar nouă acest lucru ne place foarte mult, pentru că vedem lucruri interesante, mai puțin interesante, vedem foarte mult haos, foarte multe gunoaie. Pentru a înțelege mai bine de ce Mumbaiul arată așa, la început nu era o bucată întreagă de pământ, era format din mai multe insule separate una de alta, iar în timp oamenii le-au unit, au făcut lucrări, au câștigat teren din mare și a ieșit Mumbaiul de astăzi. Acesta este motivul pentru care într-un loc avem apă și faleză, mai încolo străzi înguste, iar mai apoi vezi poduri, clădiri lipite, cartiere lipite unele de altele. Orașul s-a construit în timp. Sper să ajungem și în acea parte, pe faleză, să facem o plimbare. Ia vreți, trage cu scuterul bucăți mari de metal, de aluminiu. Oamenii lucrează, era să cadă după scuter, nu știu dacă s-a văzut pe cameră. Greutatea este mult prea mare. Aglomerație și iar aglomerație. Foarte multă trestie de zahăr. Oamenii lucrează. Rar vezi o persoană care să nu facă nimic. Mamă, ce mizerie e pe aici. Chiar unde avem o măcelărie. Hello! O zonă cu restaurante, văd? Foarte aglomerat. Domnii fac pâine. Foarte înguste aceste blocuri. Este o provocare și o întreagă experiență doar să te plimbi pe aceste străzi. Nu trebuie să faci nimic altceva. Pur și simplu cobori din hotel și mergi stânga-dreapta și vezi de toate ce vrei și ce nu vrei. Aici avem aceste măcelării, să le spunem așa. Puii sunt vii de desubt, iar deasupra sunt în fază finală. Vorbeam de mahala. Ei bine, am ajuns la concluzia că peste tot în oraș avem o mahala. Chiar dacă sunt zgârienorii pe care îi vedem de la pe care vedem de la depărtare, ei bine, la baza lor arată cam așa, arată ca într-o mahala. Și acestea sunt străzi principale. Dacă o luăm pe străduțele înguste, e mai de Doamne ferește. Fiecare loc cât de mic este folosit. Ce să zic, bine ați venit în India și nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nu uitați de hype, ajută foarte mult. Știu că de data aceasta nu v-am zis la începutul vlogului, am uitat. Să vă abonați, am să vă rog să vă abonați. Hello! Să apăsați butonul subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Statisticile de la YouTube arată că în continuare 60%, uneori mai mult, dintre voi, cei care urmăriți în mod constant vlogurile, nu ați apăsat butonul subscribe. Este gratis și e păcat, pentru că pe mine unul mă motivează să merg mai departe și să fac vloguri, să postez mai des. Nu mi-aduce un venit financiar în momentul în care voi apăsați subscribe, dar mă ajută foarte mult. În tot orașul oamenii își pun hainele la uscat pe unde apucă, pe aceste scutere prăfuite, nu pot să cred, și ei zgârienorii au gratii până sus. Cred că sunt de protecție, nu sunt pentru hoți, adică pentru ca cineva să nu cadă de la etaj. Iar aici doamna are bucătăria, are și patul. Așa de mulți porumbei într-un singur loc, adică pe un singur copac, nu cred că am văzut. Din păcate nu știu dacă se vede foarte bine pe cameră. Foarte mulți. Și nu fug. Nu au nimic de mâncare pe jos.
Mamă, nu ai vrea să ai apartamentul aici. Se pare că am ajuns în piața hoților, conform Google Maps. Se lucrează, am zis se lucrează în acest vlog de 100 de ori, se lucrează fierul în această parte, foarte multe ateliere. Ciudat acest bazar, văd foarte multe ateliere și cam atât momentan. Un alt lucru interesant, Andreea e singura femeie de aici, în rest doar bărbați, cam așa este în spatele sau între clădiri. Nu știu, după ce vezi așa ceva, și sunt foarte dese astfel de locuri, doar că am evitat să le filmez, dar la un moment dat am zis că trebuie să vă arăt și vouă. Cum reușesc eu acum să mai mănânc ceva de aici în zonă? Nu ai cum. Trebuie să mergi la hotel cu speranța că acolo este ceva mai curat. Nu vreau... Da, e, adică nu am avut probleme până acum. Am zis, avem aproape 3 săptămâni și nu am avut probleme cu mâncarea, dar nu am mâncat nimic pe stradă. Cred că am încercat eu de 2 sau de 3 ori pe stradă ceva, ați văzut în vloguri, și cam atât. Am mâncat doar la hotel, am căutat și am avut noroc să găsim hoteluri foarte bune, unele la un preț decent, altele la un preț mai mare. Hello? Cel mai important este că nu am avut probleme. În sfârșit am ajuns în bazar. Oamenii aceștia dezmembrează orice în timp record. Se spune că dacă ai pierdut ceva sau dacă cineva ți-a furat ceva în Mumbai, o să găsești aici. Trebuie să vii aici și îți recuperezi obiectul contra cost, bineînțeles. Este una dintre cele mai vechi piețe din India. Găsești foarte multe vechituri produse la mâna a doua, pentru că, hei, au fost furate. Nu toate, dar așa se numește piața Chor Bazar. Cuvântul Chor înseamnă hoț în hindi. Foarte multe ustensile, scule, unelte, obiecte din lemn sau din, ce știu eu, din argint, monede din argint, timbre vechi, statui din alamă și multe altele. Ea este mare, este împărțită foarte bine. Acum noi mergem la întâmplare, pentru că această viață nu are o hartă, așa că nu știm unde găsim anumite lucruri care ar fi mai interesante pentru vlog. Ceasuri, văd Rolex-uri originale, între ghilimele, până și iPhone 17. Majoritatea turiștilor vin cu ghidul. Cred că le este mai ușor de explorat atunci când au un ghid, pentru că se duc direct în zonele mai plăcute ochiului, să spunem așa. Am zis, nu glumesc, foarte multe persoane de aici spun că au nevoie de 2 persoane, iar în câteva ore mașina este piesă cu piesă. Înțelegeți la ce mă refer? Acum, dacă ei dezmembrează o mașină, nu înseamnă că ea a fost și furată. Dar piața este renumită pentru așa ceva. Din nou, dintre blocuri avem șobolanii. Faza e că dacă cineva ți-a luat mașina și ți-a adus-o aici, în câteva ore ea nu mai există, pur și simplu nu ai ce să mai faci. Foarte multe astfel de cazuri avem în această zonă. Am dat și peste o zonă cu antichități. E greu să-ți dai seama de ceva, la cât de prăfuite sunt. Ușor o să dispară și această zonă. Zgrienorii vin. Este inevitabil ce se va întâmpla cu toți acești oameni. Nu se știe concret. Nu se știe dacă vor primi despăgubirea corectă. Instrumente muzicale, bronz, ceramică, electronice, televizoare. Nu am înțeles ce vinde. Arată ca un fruct. Apă de băut peste tot, pentru cei cu stomacul tare. Ca turist, dacă vrei să cumperi ceva de pe aici, trebuie să negociezi foarte bine. Ca peste tot, oamenii îți vor cere prețuri foarte mari. Poți găsi și obiecte rare, valoroase, dar mai greu. Concluzia este că dacă nu ești localnic, nu ai ce căuta pe aici. Nu are rost să explorezi așa ceva, pentru că nu o să găsești nimic să cumperi. Andreea voia să cumpere, a zis că piața de antichități găsește lucruri interesante din India și cumpără. Ce ți-ai cumpărat? Nimic. Nici măcar nu mă. În mod oficial zic că nu ar fi o piață a hoților, că aici nu ar fi lucruri furate și că au inventat ei, sau poate chiar există o poveste legată de acest nume, cum că britanicii au stâlcit numele și a ajuns la această variantă, dar nu este așa. În realitate este o piață second hand, unde ajung și foarte multe lucruri furate. Dacă te trezești cu noaptea în cap, adică pe la 4 dimineața și vii, o să găsești foarte multe haine, încălțăminte de firmă,
originale, așa am înțeles, care aceste produse sunt scoase într-un mod mai neortodox din fabrică și aduse aici, vândute la prețuri foarte mici. Adică dacă o pereche de Adidas costă 150 de euro, aici le cumperi cu 15-20 de euro, din câte am înțeles. Cam aceasta este strada, doar că trebuie să vii dimineață. Doar că eu sunt mai mult ca sigur că și acele produse sunt contrafăcute, cum găsim, cum am văzut peste tot, prin Thailanda, prin Vietnam, prin Turcia, prin Ucraina. Adică eu nu aș avea încredere. Au pus la copt, la fiert, de fapt, pare năut. Interesant și trist în același timp. Interesant în momentul în care vii, vezi și da, vezi altceva față de cum ești obișnuit prin Europa, dar este trist când te gândești că acești oameni, adică acesta este stilul lor de viață. Mergând pe aceste străduțe, vezi și în casă, vezi că au 2-3 metri pătrați. Acolo e bucătăria, acolo e baia. E dificil din acest punct de vedere. Aici am ajuns într-o zonă unde toate femeile au fugit în momentul în care au văzut camera. Am dat fără să vreau peste această zonă, o zonă sensibilă, pe care YouTube nu o lasă să o mai prezint. Andreea s-a prins mai greu. Tu n-ai văzut că e plin de femei? Aici sunt îmbrăcate, nu e ca în Europa. Dar practică aceeași meserie. Meserie considerată a fi cea mai veche, pur și simplu am dat întâmplător peste această zonă. Am vrut să vedem câteva lucruri, în afară de acea spălătorie. Totul a fost un semi-eșec, pentru că ce e pe internet nu are legătură cu ce e la fața locului. E bine că în India, oriunde ai merge, vezi lucruri interesante. De asta zic că nu ne-am luat țeapă în totalitate, pentru că am văzut și vedem în continuare lucruri interesante. În afară de fetele, femeile din acea zonă, peste tot oamenii zâmbesc, nu se feresc de cameră, sunt oameni extraordinari. Și acolo o cameră foarte micuță cu 6 persoane în interior. E lucru dureros. Prieteni, ne-am teleportat la plajă, am plecat din aglomerație. Acestea sunt terasele, între ghilimele, de poți să mănânci. Sunt curios dacă prețurile în această zonă sunt mai mari. 100 euro, 1,50 €, chiar și un burger. Prețurile sunt de 3-4 ori mai ieftine față de cum sunt la noi la hotel, Andreea. Să mâncăm aici? Nu, te costă o toxinfecție alimentară. Da, aici e problema. Avem și zbor cât de curând către o nouă țară, o nouă destinație și nu am vrea să avem probleme, da. Din păcate este mizerie și aici, ca și în Bali. Poate e ceva mai curată aceasta, cu siguranță este ceva mai curată aceasta, dar nu prea are nisip, este bătătorit. Aș vrea să văd dacă apa e rece. Andreea spune să mai aștept un pic, să mai aștept o săptămână. La începutul anului o să mergem într-o zonă unde vrem să ne relaxăm, o să vedeți și voi. Cred că o să filmăm și un vlog acolo, cu toate că am văzut că nu prea sunteți pasionați de apă, de scufundări, de plaje. Vedem dacă filmăm sau nu. Important e că pe Instagram, pe story, o să încep să pun și reel-uri, o să vă ținem la curent. Aici avem stația de autobuz, iar în stație, surpriză, avem viței. De fapt este pentru tuk-tucuri și aici avem produse. Sunt și în Mumbai, acestea văd că sunt legate. Chiar și în gare avem aceste animale. Nu sunt slabe, să știți că par îngrijite, chiar dacă sunt semi-sălbatice. Mănâncă și ele ce găsesc. Pe lângă plastic, oamenii le dau prăjituri, ca prin celelalte orașe. Pâine, fructe, legume. Între timp s-a înserat, a fost o zi lungă, obositoare, mă îndrept către hotel. După cum v-am spus și la început, extrem de periculos. Toată lumea ține rucsacul în față, trebuie să fie atent la buzunare. Nu au răbdare ca trenul să se oprească. Foarte mulți sar din timp, priviți și aici. O să încheiem și vlogul imediat ce acest tren va pleca. Priviți și voi aglomerații, exact ce vă spuneam, oră de vârf. Oamenii pur și simplu nu mai au loc. Gata, pleacă deja. Vedeți cum stau. Cam asta a fost cu India, 3 săptămâni, fără o zi sau două. Cam mult din punctul meu de vedere pentru primă, nu știu cum să-i spun, pentru un prim contact cu India este cam mult. Cred că 10 zile era suficient. Ne-am mișcat
cam greu spre final, pentru că v-am spus, țara te obosește, orașele te obosesc, cel puțin pe mine. Vom reveni în India pentru că țara este foarte mare, abia aștept să văd și alte zone mai puțin haotice, sper, adică orașe mai mici. Rajasthan mi-a plăcut foarte mult, acolo o să merg, o să mă reîntorc pentru că acea zonă merită mai mult. Am fost pe fugă, de fapt am mers acolo să văd doar acel templu. Mâine dimineață avem un zbor către o nouă destinație, o nouă țară, dar o să vedeți în vlogul următor. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final, pentru că ați urmărit și această serie din India. Sper să fiți alături de mine și nu pot să cred. E noroc, păsările și-au făcut treaba. Da, sper să fiți alături de acest canal în continuare. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume, să vă abonați, să apăsați butonul subscribe dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis și mă ajută. Cam atât, ne vedem data viitoare. Până atunci vă spun numai bine!